Serioșcă! Bună ziua, bunica! Bună ziua! Serioșcă! Cum la voi? Cum la voi, Elsa? Cum la voi? La voi la oraș? Da, normal, bunica, normal. Aca am venit la voi să fac o muzică bună. Iubești muzica, bunica? Iubești? Iubesc! Iubesc? Și pe tine iubesc! Mulțumim, bunica, mulțumesc! Cum la prășit ce? Trebuie de ajutat la prășit? Trebuie? Este burian, da? Ca să ajut la tine la burian, am căciit mâna, că eu... Căcioc sunt eu. Serioșcă! Și bunica? Ai mâncat o leacă ori nu? O leacă am mâncat. Ei, hai la mâncare! Ne ducem, bunica, a? Ne ducem, mulțumesc, ne ducem, bunica! Hai, ne ducem, da, la, ne ducem, da. Света! Da, cu mătră, bună ziua! Cu mătră! Cine băietul este așa frumușel și tineret? Nepotul meu, fa, de la oraș, Serioșcă! Și așa el trist a venit de la oraș. Nu se porucește, Sveta, știi? Cu și nu se polucește? Cu trăit? Cu muzica! Cu muzica! Cu mătră! Poate s-a polucit la noi. Eu am fata mea Irina. Ea și cântă, și-i hărnecuță, și-i frumușicuță. Irca? Irca mea o crescut, și-i hărnecuță, și-i frumușicuță. Dar cum cântă ca Cristina Aguilera cu mătră? Hai să Ei, da! Hai să-l chemăm cu mătră. Hai, Kirăjel! Și bunica? Ia-mi în cofi! Acușa, ce s-a întâmplat? și trivojit, el supărat. Măi. Bună ziua! Nu se porucește la oraș! Bună ziua! Bună. Irina! Irina, vină cu asta repede! A, Irca acasă? Da! Tripișoare vinuță! Da, mămica! Puișor, iară și băiețelul. Pe mine mă cheamă Sirojecă. Sunt Ira. Așa ești frumoasă. Știi? La mine a venit dohnovenie și să facem un hip-hop din sat. Acest cântec de 2 bani. De 2 bani? De 2 bani. E pentru ai noștri antifani. Hai sârgă de bătaie. De muzica americană ne-am săturat. Maghine pun o casetă cu muzica din sat. Seara ne întâlnim cu fete și băieți. Te aștept la poartă, te duc cu căruță Benz. Ce băiat frumos, ce miros. Băieți tăi Hugo Boss. Zi de zi te aștept la portiță. Sunt pe loc, hai repejor, fetițo. Tu ești dragostea mea. La prima vedere spune-mi ce părere ai de mine, Sirojele. Buzele tale sunt ca o dulceață. Iată, ți-am adus șercei de la piață. Ce frumos. Păi știi că tare e dorit. Hai să mergem, te rog, să facem un hit. Hip-hop din sat, de Eminem am săturat. Hip-hop din sat, am depășit și deodat. Hip-hop din sat, mă ligă cu salat. Hip-hop din sat, Apoi fac un hip-hop adevărat. Hip-hop din sat adevărat. Hai să faci un dans pentru mine. Am auzit că dansai stare bine. numai a ta și numai pentru tine, bate inima. Vreau că toată lumea să se distreze. Când turcuiesc, e mai bun ca engleze. Bate doba, dă-i mai tare. Dacă n-ai dobă, bate pe căldare. Bum, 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 pe căldare. Bum, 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 dă-i mai tare. Bum, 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 pe căldare. Capul mă doare. Hip-hop din sat, de Eminem am săturat. Hip-hop din sat, am depășit și deodat. Hip-hop din sat, mă ligă cu salat. Hip-hop din sat, Apoi fac un hip-hop adevărat. E bine la voi aici la sat, dar mâine mă duc la oraș. Cum acolo la voi, la oraș? Foarte frumos.
Hai cu mine. Cu tine? La oraș? Da. Hai, Serghei! Mâine spre oraș mă pornesc, cu hip-hop adevărat să rănesc. Dă-i bătaie, Sârghi, și numai bine. Eu oriunde voi merge după tine. Ne oprim un cămin cu studenți, cântă cu este răsună din toate părți. Atenție! Ați ascultat muzica din sat? Mâinile sus pentru hip-hop adevărat.